Da, bun găsit din nou. De această dată am un material pregătit pentru cei care au peste 70 de ani pe TikTok, unde sunt plini de nebuni, dar de data aceasta am dat de o doamnă foarte simpatică, foarte înțeleaptă, foarte inteligentă. O cheamă Christine. Face antrenament rezistiv la sală, face exerciții absolut senzaționale și vreau să vi le arăt. Aleargă și ne împărtășește pe TikTok din experiența ei. Vă invit să mergeți să o urmăriți pe TikTok. Cred că are și Instagram, eu încă nu am verificat. Mi se pare absolut extraordinar. Îmi plac foarte mult exercițiile și o să încerc să aduc un aport și eu, să completez cu informații ceea ce face, să o susțin și să înțelegeți și voi dacă aveți în jurul vârstei de 70 de ani ce ar trebui să faceți. Hai să începem, am pregătit un prim material pentru voi. You know why I'm still running at 72? Well, in my 50s, I felt like my body was giving up on me. Basically, my blood pressure was up. I was on prescription tablets. Normal, ce fac medicii mai bine? I could barely get out of the car. At 60, I laced up my trainers and decided to learn to run. Cât e de simplu. And I did. I ran a bit and I ran a bit more. And then I actually ended up running marathons. In fact, we became marathon tourists. 72, incredibil. I'm still moving. Mișcare I'm still running, and I'm even lifting in the gym. So I think if I can do it, I'm sure you can too. And if you're not sure where to start, then join me. Clar, and I'll help you on your journey. Adevărul este că aici în România suntem campioni mondial la găsit scuze. Plus eu vreau să văd câți oameni în vârstă în România sunt dispuși să facă, deci nu antrenament fizic, să se plimbe în fiecare zi câte o oră, două, mai ales că sunt pensionari, da? Lucru care în Occident nu e chiar atât de rarisim. Mi se pare incredibil. Deci la noi lenia e la cote halucinante. Sfaturile ei sunt simple și de efect. Te încalți și te duci la alergat. Da? Nu trebuie să faci mare lucru. Da? Te duci, de exemplu, pe teren atletism, încerci să vezi dacă poți să alergi ușor, 400 de metri, te plimbi 400 de metri, mai alergi un 400 de metri și tot așa. După care, alte zile, vezi dacă poți alerga 600 de metri sau 2 ture, 800 de metri. Indiferent. Iarăși, partea asta de medicație, păi doctorii noștri ce naiba știu să facă altceva în general decât să pună omul pe medicație. Pentru că medicina nu este preventivă la noi. Așa funcționează tot sistemul ăsta medical. Nu încercăm să educăm oamenii, să le explicăm că prin antrenament fizic făcut timpuriu au șansa de a preveni o grămadă de boli cardiovasculare și inclusiv tensiunea asta arterială de care vorbea dânsa. Tot respectul, uită câtă înțelepciune. A înțeles că prin îmbunătățirea condiției fizice, uite că se poate și la vârsta asta, apropo, ea aleargă maraton, da? Ca și zis, se poate să ai o tensiune arterială mai bună. Deci, cât e de simplu să te duci să dai câteva stelei și omul ăla să zică, bine, nu mai mânca sare, ia tabletele astea și hai, roiu, că vine următorul. Ne mai zice și ceea ce a motivat-o, faptul că nu putea să se dea jos sau să urce în mașină. Așa este, dacă omul ajunge la o vârstă de 60 de ani și nu mai are forță fizică, nu mai are masă musculară, își pierde efectiv practicabilitatea de a face orice lucru banal din viața de zi cu zi. Căratul cumpărăturilor, chiar dacă nu trebuie să urce omul etaje, dar cu atât mai mult. Ridicatul-te pe scaun, își pierde stabilitatea, își pierde reflexele, sunt lucruri foarte motivatoare pentru un om. Dar noi, așa funcționă că suntem proști. Noi realizăm chestia asta doar când pierdem și luăm sănătatea de-a gata. Noi nu înțelegem că, de fapt, sănătatea e un privilegiu. În momentul în care noi am dobândit-o sau am primit-o cadou, da, de la Dumnezeu, noi trebuie să facem tot ceea ce putem ca să ne-o păstrăm. Tocmai de aia se și duce la sală și spus, ridică greutăți și vă mai pregătesc un material imediat după să vedeți că ea face ceva ca să combată sarcopenia, adică să nu-și piardă mușchii pe care îi are. Ba din contră, că și la vârsta asta se poate chiar să faci ceva masă musculară și categorii condiție fizică.
Most people train for looks. I train for life. Same movements, just a bit harder. Because if you train slightly harder, everyday life feels easier. Strength isn't about the gym, it's about becoming more capable and independent. So start from where you are today and build from there. Give this a go with me. Can you do it first time? Ați văzut ce exerciții simple face în imagini? Ridică o bară deasupra capului. Mulți tâmpiți din ăștia de zona de kineto ar zice nu, că nu e în regulă pentru că pune presiune inutilă pe coloana lombară, că nu știu ce, dar discurile intervertebrale într-adevăr sunt mai dezidratate la un om în vârstă decât la un om tânăr, evident, nu au aceeași mobilitate, da? Dar dacă doamna face ridicări de bară sau de greutate deasupra capului, prin compresie și decompresie, că sigur face și alte exerciții de tracțiune asistate și așa mai departe, se creează acest efect de pompă, da? Care asigură nutriția în discurile intervertebrale, deci a face o chestie extraordinară, chiar dacă tehnica nu e foarte bună. Vă mai pun și o imagine aici cu domnul Luca, persoană cu care mai lucrez și eu la sală și îl pun să facă exerciții. O să vedeți similitudini. Uite aici umblă cu 2 kettlebell-uri, doamna. Ne-a arătat absolut, da, căratul cumpărăturilor. Eu îl pun pe domnul Luca să umble chiar cu un kettlebell de greutate diferită într-o mână decât în cealaltă mână. Pentru că, nu e așa, merge la cumpărături, dacă are 2 plase, aproape sigur că nu cântăresc la fel. Deci vreau să fie un element de instabilitate acolo pentru a se putea coordona și a-și face forța aceasta utilitară aplicativă. Da? Real life strength matters, exact. Și asta trebuie să fie și scopul nostru. Foarte bine că ne antrenăm pentru estetic, în regulă, dar ar trebui să ne antrenăm pentru situații reale, pentru forță pe care să o putem aplica în lucruri aplicative din viața noastră reală, în funcție de fiecare. Da? Oricum, toată lumea facem more or less aceleași chestii, la care adăugăm în funcție de profesie și în funcție de activitățile pe care le avem în timpul liber. Dar sunt absolut de acord. Ați și văzut de altfel în imagini că vine cu plase de cumpărături. Tehnica nu e incredibilă, dar nu contează. Tocmai și chestiunea asta legată de perfecțiune în execuție. Dacă putem să facem perfect, foarte bine. Dacă nu facem cum putem, nu se întâmplă mare lucru dacă exercițiul nu e perfect. În general, sigur că trebuie să fie exercițiu făcut progresiv. Ne arată cum se ridică, da, de pe covor, prin mobilitate, da, și practic o fandare pe un picior. Ne arată cum are de pus, da, obiecte care sunt ceva mai grele din bucătărie la nivel deasupra capului. Și atunci categoric se justifică de ce ridică greutăți. Își întărește musculatura spatelui, făcând ramat cu bara, ridică scaune de pe jos și face genuflexiuni cu bara la ceafă. Absolut incredibil. Din nou un exercițiu de compresie care generează stres axial, deci face foarte bine aceste lucruri. Ridicări de pe canapea, exact cum face și în imagini domnul Luca, de pe această platformă, urmă step-ups, foarte simplu, și urcatul scărilor. Doamna Cristina are mult conținut aici, vorbește cu multă înțelepciune, iar eu vă recomand vouă să mergeți să vă antrenați la sală, ieșiți în parcuri, faceți plimbări, alergări, dați-vă cu bicicleta, includeți exerciții simple, includeți și exerciții de coordonare, da, să stați într-un picior în timp ce celălalt stă suspendat în aer. Sunt diverse exerciții. Angajați-vă pe cineva la sală care înțelege chestia asta, dar care este empatic cu voi. Aici nu e o chestiune doar despre o relație client și antrenor, ci despre a înțelege nevoile voastre și să încerce să găsească acele câteva exerciții, că nu sunt foarte multe, dar câteva pe care voi să le puteți face în funcție de problemele voastre. Dacă sunt, dacă nu sunt, foarte bine. Dar eu zic că merită acest efort. Sper că acest material prinde bine, nu știu, probabil că nu ai 70 de ani, nu mă aștept ca persoane neapărat în vârstă să vadă acest videoclip, dar cu toții avem bunici, părinți și așa mai departe. Deci, dacă distribuiți acest material, probabil că ajută pe cineva. Sper să vă placă tipul ăsta de conținut. O să încerc să mai fac astfel de videoclipuri ce mai găsesc eu pe social media de calitate, să postez și să încerc să completez și eu cu informații utile.
dați un subscribe și ne vedem în videourile următoare.